magică care suntem cu toți împreună pentru a sărbători creativitatea, curajul și inocența copilăriei. În această perioadă a anului, iarna ne amintește de frumusețea generozității, de bucuria simplă de a dărui și de a primi zâmbet. Vă invităm pe toți să pășim împreună cu noi într-o poveste minunată, o aventură în care nici nu știe noi, am reușit să salveze de când se termină bateria la microfon, când mă apucă plânsul. Nu o să vă spun multe cuvinte, doar că spectacolul pe care îl veți vedea este mai mult decât un simplu moment artistic. E dovada curajului și muncilor a tuturor copilașilor și vă mulțumesc fiecăruia dintre voi pentru că participați astăzi cu noi la acest spectacol. Haideți să lăsăm emoțiile și să pornim cu cei mai dragi spirituși. Hei, eu am făcut punte rulet. E cel mai rapid când nu se strică. Eu am făcut o păpușă care vorbește chiar prea mult. Eu am terminat de împachetat toate dulciurile. Cred că mai puțină ciocolată pe degete. Antonin.
Eu propun să îi chemăm când autonul îi strigăm. Ne ridicăm în picioare. Mai fi dormit un pic, n-aveam chef să fac nimic, însă voi m-ați deranjat și-am coborât din pat, dar ne sună atât de tare, cred că merge la bucane. Lasă că dor să-ți ajungă, iarna să muncești cu spoi, văd că-ți vine în ajutor. M-ați chemat și am venit, însă dați-mi mâine o zi, să-ți m-aș mai odihni. Știți voi bine cum stă treaba, nu e timp de sta degeaba. Dă dovadă că ești domn și înțelege, e un sol, strica sau ceață gene. Uite, tată,
Antonia. Cosa a fost? Basta. Nu mă alinge asta. Bravo. Se mai vede un fulg în zare, să vedem ce gânduri are. Pare vesel, relaxat. Bravo. Alexandra. Ce caută aici? Nu înțeleg, nu bine. Nici. Ce veți voi? Azi? E soare? Dar ce? Ce important soare? Serios. Nici mai știu. Dar de vreme să târzie, e iarna să te vară, e mesă de seară. Nu câte ce spuneți, zăpadă sau glumați. Bravo. Ce bine. Bravo. Nu vă mai uitați la mine, nu vedeți că mi-e rușine. Bravo. Dar e noi. Nu dăm măcar. Alicută. Tom. Bravo. La mine. Dacă nu mă înșel mai bine, încă un fulg din depărtare. E bolnav sau mi se pare? Sunt atâta de bună, cred că e trecut de cap, pe picioare abia moci și mă vine să ieși. Și foarte bine și cămă și chitaie mătă. Bravo. Matei. Matei. Nonos, nenes, nonos, nosi. Bravo. Mihai. Mihai. Un coleg eu am adus pentru voi și mi s-a spus că o să mă l-a trimis. Ia vedeți ce se scris. Bravo. Dragii mei, nu cred că știți. Felicitați a fost vrăjiți. Doamna nu dorea să plece și să lase iarna rece. Să ia locul și-a făcut o magie de apător, să împiedice din țară, dar de vreme vrăjitoare.
neliniștit. Bravo. Mihai? Stați, că eu mai am scrisori pentru dragii spectatori. Vă rugăm să le primiți și de noi să vă mintiți. Înainte să plecăm, am dorit să vă urăm braț de soare și lumină, tot cu masa plină, bucurie spor în toate, ani frumoși cu sănătate! Hai fac și o poză cu voi? Da! Cine îmi face și o poză aici? Eu! Da. Nu mai bine să fac. Aici. Să-și pastora? Băi, de mine. Mulți sunteți. Vreau și o poză. Bine, mă vrea cineva cadouri? E cineva care nu vrea? Păi nu știu una care nu vrea. Pe cum ne organizăm acum? Păi stați acolo cu robăstii. Asta e scaunul meu? Atunci nu stă aici. Hai, stai. Gata. Ne organizăm, da?
Da. Dar de ce nu dă cu catolic? Ați fost părinți? Ați mâncat tot ce farfurii? Serios? Mănânci tot ce farfurie? Nu ne mai rup ceva. Gata. E frigul. Opa! Antonio! Antonio! Ai nume de roman, frumosule. Poftim și la mulți ani. Antonio. Dă ochii. Dar ce cu mine asta aici? Eu credeam că vă găsesc la voi. Te-a dus toată familia. Și Alexandra. Alexandra. Vino cu acele... Ce de ce? Stai încă. Și la mulți ani. Hai, vin aici, la mine. De prindă oamenii ăștia acolo. Stai, așa. Mă văd și eu, că ești cam mare. Ia să vedem cine urmează. Hai să stai, ha? Gata, am ajuns la fundul sacului, de acasă, bișul, biful, mai aveți. Teodor! Ce e acolo, mă, ce mă spune? Felinar, poftim și la mulți ani. Stai lângă brada și să-ți facă post fața la popor. Așa. Am ajuns la fundul sacului. Gata, acasă. Acasă. Mai doare, mama, doare. Ilia. Am zis bine? La mulți ani. Hai departe. Mona, măi, Mona. Băi, și ție te-am adus. La mulți ani, aici a dus la măsă. Așa acum. Aí, pății. Acum vedem un băiat. Damian. Damian. Cum e bine? Uite-te la aparatul de fotografie, de la mulți ani. Ia,
Maria Ieșa. La mulți ani. Da, aici, lângă Brăduț. Am avut și voi, nu? Altă Maria. Altă Maria. Haide, Maria! Da, dacă nu vrei cadou, nu ți-l dau. Nu vrei? Deci, dacă vrei, ia de aici, ca să le la mulți ani. Hai! Hai! Vezi bine, frumos, la mulți ani. Orice fie ceva și tare și greu. Greu îl mișto. Maria. De unde este da. Uite pe aici. Antonia. Oh, Antonia. Nu mai e un De la poză? Așa să trec din așa. Iulia.
Cătălina. Cătălina. Trebuie să vin aici. Caterina. Petra, unde e Petra? Petra e pe aici? Sunt toate la fel, e ok? La mulți ani? La mulți ani. Îți mulțumim pentru tot, moșule, că
acasă. Eu mai am Dacă vrei, o crediniță.